Mamă, bă, Ștefane, dar bunica ta chiar va veni? Până și profesoara de biologie? Hai că abia aștept. Bă, stai liniștit, nu o să-i facă ceva rău lui profa de biologie, doar o va speria un pic. Mama e o fire tare, da, o cheamă Mărioara 002. Gata, a venit. Hai, e bine că nu e Popa aici. Dacă o prindea, mă dădea afară din biserică. Hai, unde e, mă? Hai, unde? Hai. Bă, Babeto, am venit cu cei mai buni antrenori de box din România. Am venit cu Leonardo DiCaprio și cu Johnny Bravo. A, da, vezi tu, fii atentă. Vezi tu, hai, să vezi acum. Îl chem pe Dorian Popa. Doriane, mai știi că ți-a făcut ciorbă și mi-a rămas sator? Acum